mirosind a bere cu putere din același colț al blocului de ceva vreme, unde nu contează dacă ai bani sau nu, unde zgomotul capacelor de bere se aude, știi și tu. Trec anii, nu-mi pasă, îmi golesc paharul, oricum mă iubește femeile ca pe Mărgineanu. Orice pahar mie vine ca și turnat, eu și când sunt beat sunt restul, când ești beat, ești beat. Avem gânduri curate, stând în jec pe lăzi, la noi și în spital e mai murdar decât la alții pe străzi. Într-un sistem rudimentar ca Inchiziția, tratăm fără respect poliția, miliția. Ne plac nopțile pierdute, vagabantele, ne plac zilele însorite, bancomatele. Întins pe spate, mă las pradă drogului și vă dedic această baladă din colțul blocului. 20 de tone de bere, 20 de kg de haș, 20 de mii de motive să nu le lași, 20 de prieteni de 20 de ori mai mulți bani, 20 de femei de 20 de ani, 20 de tone de bere, 20 de kg de haș,